ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre schizofrenie. Cu siguranță cunoașteți termenul și știți și că este cea mai invalidantă dintre bolile psihice. Este foarte puternică și totodată foarte alienantă. Datorită severității ei, persoana care se îmbolnăvește de schizofrenie suferă o grămadă de simptome. Printre aceste simptome se numără în principal caracteristica psihozei, adică partea de imaginație intruzează partea de realitate, astfel încât persoana ajunge să nu mai știe ce este real și ce nu este real. Aceste două planuri, imaginar și real, se întrepătrund și sunt invadate efectiv de gânduri intruzive, de gânduri fixe, de senzații tactile, vizuale, auditive și olfactive. Practic, ceea ce se întâmplă la nivelul creierului este că se amplifică toți stimulii și, așa cum într-o viață obișnuită, normală, prioritizăm anumiți stimuli, iar alții funcționează cumva în fundal, fiind totuși conștienți de ei, ei bine, în schizofrenie toate se dau la volum maxim și devine o gălăgie insuportabilă. Când mă refer la gălăgie, mă refer la o suprastimulare a creierului din toate punctele de vedere. Dacă în mod normal triem și selectăm ce este important pentru noi, iar ce nu este important pentru noi rămâne pe fundal, în schizofrenie toate sunt importante în același timp. Ca să vă puteți face o imagine aproximativă, este ca și cum ne-am uitat la 20-30 de televizoare date la maxim în același timp. Este o tulburare a creierului pe baza sistemului neuronal. Toate simțurile sunt exagerate, gândurile nu mai sunt în regulă. Pe lângă faptul că apar gânduri intruzive, obsesive, care bântuie mintea pacientului, care sunt de obicei cu un caracter imperios, negativ, îi spun ce să facă, vorbesc urât, tot timpul presează pacientul pe o altă direcție decât se întâmplă în realitate în mediul lui de viață obișnuit. Toate sau majoritatea au un caracter agresiv, fie că este vorba despre ideile paranoide în care cineva vrea să-i facă rău, fie că este vorba despre persecuție în care este urmărit și hărțuit, fie că este vorba de idei religioase în care Dumnezeu îl pedepsește sau este trimisul lui Dumnezeu să repare oamenii, fie că sunt idei de referință în care este iubit sau iubește diverse celebrități care n-au auzit de această persoană, nu se cunosc, dar există în mintea sa o grămadă de povești și o dragoste care nu este sexuală, ci este ideală, peste orice. Toate aceste idei intruzează, cum spuneam mai devreme, vin peste realitate. Orice ar face, nu se mai poate concentra pentru că îi fuge mintea. Îi fuge mintea în tot felul de locuri, în aceste idei intruzive și stabile care nu-i permit să rămână concentrat, nu-i permit să ia decizii corecte, nu-i permit nici măcar să înțeleagă cât este real și cât nu este real din ceea ce se întâmplă.
Pe lângă aceste idei, mai sunt și halucinațiile. Sunt halucinații vizuale, halucinații auditive. Dacă mai există și leziuni la nivelul creierului, sunt și halucinații tactile și olfactive. Când vorbim de halucinații auditive, vorbim despre celebrele voci despre care ați mai auzit. Aceste voci rulează ca proprii gânduri, doar că sunt foarte tare și sunt imperioase. Îi spun ce să facă, îi comandă, îi dau ordine, iar de obicei, cum spuneam și mai devreme, caracterul este negativ. Îi spun să lovească, să omoare, să înlăture, să jignească, să înjure. Halucinațiile vizuale presupun interferențele unor imagini peste realitate. Poate să vadă persoane, poate să vadă grupuri, poate să vadă cu totul alte contexte și alte medii care nu se potrivesc cu ceea ce se întâmplă. De obicei sunt persoane și de obicei este legat de o iubire, de nevoia de afecțiune și acceptare. Mai există, desigur, și halucinațiile tactile, în care are impresia că insecte îi umblă pe piele sau pe sub piele, și halucinațiile olfactive, care presupun mirosuri crunte, mirosuri dure, urâte, care sunt extrem de deranjante și de inconfortabile. Dincolo de toată această parte de gânduri și de halucinații, apare dezorganizarea în gândire, în limbaj, în comportament. Asta înseamnă că atunci când încearcă să vorbească, nu are un discurs coerent, nu reușește să ducă o idee de la un capăt la celălalt, nu reușește de asemenea să păstreze același subiect. Deseori persoanele care poartă sau încearcă să poarte o conversație cu o persoană cu schizofrenie spun deseori că nu înțeleg nimic. Ori nu sunt pronunțate cuvintele bine, ori se întâmplă această dezorganizare profundă la nivelul limbajului, încât uită de unde au plecat, iar acolo unde se ajunge cu discuția nu are niciun sens și nicio coerență, nici cu subiectul, nici cu ceea ce s-a discutat la început, cu atât mai puțin să existe o direcție, așa cum este de altfel normal într-un discurs sau într-o conversație. Astfel de persoane sunt în primă fază foarte agitate, foarte dezorganizate, fac lucruri fără sens, sunt și extrem de iritabile și agresive. Ulterior, după ce boala se accentuează, ajung să intre într-o zonă de aplatizare. Este o aplatizare emoțională, nu simt nimic, o aplatizare psihică. Atenția nu mai poate să rămână concentrată pe diverse activități pe care le avea în derulare, are perioade sau chiar discursuri întregi în care nu înțelege ce îi se spune, nu poate să răspundă coerent, nu poate să-și adune ideile și chiar mai mult decât atât, apare și o lipsă de idei, apare o lipsă de interes, n-are chef, nu interesează nimic și nu poate face nimic. Greu reușește să capteze atenția unei persoane cu schizofrenie. Atunci când se motivează, este supramotivată, însă în rest își pierde interesul chiar și pentru activitățile care înainte erau plăcute. Se izolează, se retrage,
nu suportă zgomotele, nu suportă oamenii, nu suportă lumina și nu suportă culorile, în general culorile puternice, culorile stridente. Și uneori și combinațiile puternice de culori nu le suportă. Se retrage, după cum spuneam, se izolează, nu vorbește sau dacă vorbește spune lucruri ciudate. Și în această izolare tot ceea ce face este să ruleze acele idei obsesive, să ruleze halucinațiile, totul într-o zonă de incoerență și confuzie. Cum spuneam, există o perioadă de debut și o perioadă de evoluție. Există o diferențiere vis-a-vis de sex, de gen. La bărbați, schizofrenia apare mai devreme în cursul vieții, 16, 19, 21, 24 de ani. La femeie apare relativ mai târziu decât la bărbat, doar că nu este foarte târziu, între 19, 23, 29 de ani. Există perioada de dinainte de manifestare a bolii, în care apar schimbări, apar bizarerii, ciudățenii în comportament. Deseori familia observă că este ceva neregulă, ori ca agitație, ori ca iritabilitate sau perioade de absență, dar altceva nu observă familia, pentru că de obicei pacienții nu spun, încep să aibă simptome ca aceste idei intruzive, ca și halucinațiile de altfel, ori auditive, ori vizuale, deși de obicei apar prima dată cele auditive și apoi cele vizuale. După aia apare perioada de manifestare explicită, în care simptomele sunt vizibile. Deja persoana, pacient, nu mai are capacitatea să ascundă toate aceste simptome și apare zona de izolare și recalcitrant. Nu acceptă să îi se spună, nu acceptă să îi se atragă atenția că se comportă cum nu trebuie. Are ieșiri explozive, nu mai are respect față de familie, poate chiar să nu-și recunoască membrii familiei și să înceapă să spună aceste gânduri intruzive și poate și cei cer vocile să facă. Ulterior, când se intră în zona de aplatizare în evoluție, deja această separare a psihicului dintre imaginar și real devine foarte puternică. Izolarea, separarea se face pentru a putea să ruleze aceste deliruri și să nu fie deranjat. Dar să nu fie deranjat nu doar ca să poată să ruleze acest vis care se suprapune cu realitatea, ci și totodată pentru că este copleșit de realitate, copleșit de ceea ce îi cer toți din jurul său și nu poate face față. Desigur, există foarte multe sentimente de anxietate, de depresie, idei negative de devalorizare, pentru că chiar dacă nu diferențiază ce e real de ce e halucinatoriu sau vis sau imaginație, realizează că ceva este în neregulă. Trăiește negativ toată această tulburare. Și cum spuneam la început, este cea mai invalidantă dintre toate tulburările, pentru că
produce dezumanizare, produce această rupere de sine. Practic, se transformă, devine altcineva, este de nerecunoscut. Am ținut să fac această precizare cumva simptomelor care sunt înainte și se numește sindrom prodromal, cu episoadele în care debutează boala și cum evoluează ulterior. Pentru că îmi doresc ca aceste informații să vă ajute pentru o intervenție la timp și optimă. Având în vedere că vârstele de debut ale bolii nu sunt înetate, ci sunt la vârste destul de mici, în adolescență, în perioada de adult tânăr, uneori chiar și în copilărie, în preadolescență, este extrem de important să nu negați și să nu ascundeți astfel de simptome. Pentru că am auzit de multe ori propunerea să ne facem că simptomele astea nu există, poate trec. Atât de mare este frica, atât de mare este durerea și disperarea. Pentru că nimănui nu-i place și nu poate accepta ușor că ceva în neregulă se întâmplă cu mintea sa. Și ca atare, dorința de a nega, de a evita, este oarecum naturală. Pe de altă parte, nu putem evita, pentru că atât timp cât nu se intervine cu tratament, toate simptomele pe care le-am menționat mai devreme devin din ce în ce mai acute, din ce în ce mai problematice. Nu suntem diagnosticați cu schizofrenie dacă atunci când ne-am trezit ni s-a părut că mai era cineva în cameră sau ni s-a părut că am auzit pe cineva strigându-ne. Nu. Vorbesc despre aceste gânduri, aceste halucinații care nu lasă persoana să aibă o viață normală, nu-i permite să aibă relații sănătoase de familie. Apar mereu dificultăți, certuri, crize de nervi, de cele mai multe ori spontane sau din motive fără înțeles. Mai mult decât atât, nu o lasă să aibă un serviciu pentru că această capacitate de concentrare, dezorganizarea gândirii, dezorganizarea comportamentului, crizele de nervi, toată confuzia ridică un comportament inaptativ sau dezaptativ la locul de muncă. Chiar dacă reușește să-și găsească de muncă, nu reușește să-și păstreze locul de muncă, nu reușește să-și îndeplinească sarcinile de la locul de muncă. De asemenea, fără tratament, persoana ajunge la incapacitatea de a se îngriji. Am cunoscut persoane cu schizofrenie care aveau probleme severe în igiena personală și chiar cereau ajutor. Spune-mi, te rog, dacă miros, pentru că mie nu-mi miroase și nu știu dacă trebuie să mă spăl. Alte persoane au dificultăți în a se spăla. Rutinele obișnuite, normale, pe care un om cu dezvoltare tipică, fără o afecțiune psihică, le poate face automatizat pentru că le-a făcut din copilărie în mod normal, persoana cu schizofrenie nu le mai poate face. O altă problemă este și catatonia. Catatonia este lipsa de reacție la stimuli din mediu. Pare ca și cum doarme sau stă întins sau întinsă pe pat și se uită în tavan. De multe ori este interpretat acest comportament de către familie ca o lipsă de voință.
De fapt, este o imposibilitate de a se mișca. Atât de mare este apatia. Mai mult decât atât, este o oboseală cruntă, cronică, căreia nu-i face față. Mai pot apărea și simptomatologie de dureri de cap înainte să apară halucinațiile sau atunci când mecanismele de apărare încearcă să controleze gândurile, imaginile, vocile, încearcă să le țină sub control și să le facă să dispară. După cum vedeți, este o afecțiune severă. După cum spuneam, nu trece de la sine. Dacă ne-am fi putut imagina că există episoade psihotice în care halucinațiile se acutizează, ideile se acutizează, iar apoi dispar, ei bine, da, există o ciclicitate, însă doar dacă există și tratament. Tratamentul este doar medicamentos. Se aplică și psihoterapie, dar după ce tratamentul medicamentos începe și își face efectul, iar pacientul este relativ echilibrat și organizat în gândire. Intervenția psihiatrică pe bază de medicație include antipsihotice și antidepresive. Tratamentul psihoterapeutic implică partea de adaptare, relații sociale, contact cu ceilalți oameni, cu membrii familiali. Include partea de normalitate în minim de igienă și rutine zilnice, tot cu scopul adaptării. Partea bună este că sunt mulți ani de când se fac tratamente medicamentoase, se schimbă medicamentele, se caută noi soluții și s-a găsit modalitatea și tratamentul corect pentru recuperare. E adevărat, schizofrenia este o condiție pe viață. Nu este ca la o răceală. Luăm un tratament cu Nurofen sau orice alt medicament și ne-a trecut. Schizofrenia este o condiție. Va trăi pacientul cu această afecțiune toată viața. Dar este extrem de important, dacă face tratamentul, să poată avea o viață calitativă, sau dacă nu îl face, și atunci degradarea și dezumanizarea vor fi din ce în ce mai puternice și mai grave. Fiecare dintre acești oameni au un potențial genetic, au avut rude cu schizofrenie sau au o vulnerabilitate psihică și la un șoc sau la evenimente dramatice se pot îmbolnăvi. Este important de știut că 1% din populația globului suferă de schizofrenie. 1 din 4 oameni încearcă să se sinucidă din cei care au schizofrenie. Mulți, foarte mulți dintre ei sunt oameni foarte inteligenți. Apărând într-o perioadă de adolescență și adult tânăr, fără tratament își pierd șansa de a avea profesii, de a putea munci, de a putea avea familie și copii. Știu, față de descrierea pe care am făcut-o mai devreme, pare aproape imposibil să ne gândim la acești oameni ca membri de familie, ca viitori părinți. Dar se poate. Cu tratament se poate. Au și ei dreptul la viață. Și nu este vina lor că s-au îmbolnăvit.
Ca atare, ceea ce putem să facem este să cunoaștem simptomele, să acționăm din timp și să nu așteptăm, ca să putem să salvăm și să recuperăm cât mai repede posibil. Recuperarea mai rapidă, intrarea pe tratament, constanța tratamentului presupune șansa reală la o viață aproape normală. Chiar și cele mai grave situații prezintă soluții. Pentru aceasta există specialiști în medicină, pentru aceasta există toate studiile care se fac pentru a acorda o șansă, chiar și în cazul unei boli severe și alienante. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.